Trei dintre băieții au fost aseară în casa fetelor, au stat de vorbă cu ele, i-au arătat la un moment dat în terasă. Băieții erau puși să-și dea cu părerea despre fiecare fată în parte, ce părere și-au făcut fiecare băiat. Nu au arătat chiar tot ce au discutat, însă în secvența care am văzut-o, Alex spunea despre Andrada că pare că vine dintr-o familie bună, cum a zis și ea, părinții ei nu ar accepta un băiat cu tatuaje. Alex despre Ionela spunea că pare o persoană inteligentă și că a spus că este tehnician dentar, îi se pare o fată ok. Mihai despre Andrada spunea că e o fată care știe ce vrea și că este o fată sinceră. I-a plăcut cum a abordat situația când a fost pusă într-o lumină proastă. I-a plăcut cum a gestionat situația și faptul că nu a reacționat urât. I se pare o fată care știe ce vrea, dar probabil băiatul pe care ea și-l dorește nu este acum în casa Mireasa. Mihai își dădea cu părerea despre Raluca, spunea că i s-a părut o fată foarte tăcută, o fată care știe ce vrea, ce își dorește, dar la fel ca și în cazul Andradei, probabil că acea persoană pe care ea și-o dorește nu este în emisiune deocamdată. I s-a părut că nu e sigură 100% că vrea să încerce o relație în casa Mireasa. Poate că afară, spunea Mihai, că Raluca ar încerca. A mai spus că Raluca a zis că este foarte vocală, că are un vibe mult mai bun în afara casei, dar deocamdată în casă nu a arătat acest lucru. Raluca îi spunea că nu se simte ok, nu se simte completă și de aceea nu a arătat acel vibe despre care ea vorbește că l-ar avea în afara casei. Mihai despre Tess a spus că la început i s-a părut o persoană care își dă cu părerea despre oamenii fără să-i cunoască. L-a întrebat Tess la început dacă poartă blugi mulați și s-a părut o persoană arogantă care vorbește de sus. Apoi spunea Mihai că a văzut și latura ei mai sensibilă, mai plăcută. A apreciat la Tess că a încercat o relație cu Bogdan, o cunoaștere, dar nu a fost ce trebuie și apreciază că acum încearcă să-l cunoască pe noul concurent, pe Robert. Tot Mihai vorbea despre Diana, spunea că este o fată ok, că sigur, Diana este mult mai vorbăreață în afara casei. Diana îi spunea că ea vorbește și în casă, numai că băieții nu sunt acolo cu ele și nu văd acest lucru. Crede că ea și Alex se potrivesc. Spunea Mihai că sunt așa amândoi mai rezervați și că sunt atât Diana cât și Alex pe același vibe, deci el îi vede potriviți pe cei doi.